la un episod, știu că n-am mai postat de foarte mult. Dar acum vom posta. Încearcă să nu râzi. Nu că ești prost sau să dai o palmă. Dar încearcă să nu râzi. Îmi spuneți de câte ori ai râs voi față de câte ori am râs eu. Hai să pornim. Ce? Ok. Zici că e paralizat. Săracul. Copilul minune, ești nebun. Săracul copil. Poate pică în craci. Eu tot spăr. Doamne, iartă-mă. P. A? Para que penguin. Așa se citește în zilele de azi. Ăsta-s eu când... Ăla eram eu când visam un coșmar. N-avem mate. Ăsta-s eu când așteam mâncare. Ăsta-s eu la duș. Păi, Xbox. Ăsta-s eu... Ce fac eu? Câte mai fac eu? Credeam că e un motocultor. Cât are, mă? Are 100 la oră, merge ăla. Ce s-a întâmplat acolo? Era păgeta. Am avut și labă de pisică. Pisica asta e fițoasă și seamănă cu a mea. Tot mă cum face turbat. Pisica bilaică. Ăsta-s eu beat la volan. Cu câinele meu. Ăsta-s eu după baie. Ăsta-s eu dacă nu-mi dă nimeni mâncare. Ăsta-s eu când am băut prea multă apă. Mie că n-am râs deloc. Ăla-s eu la Survivor România. Ăsta-s eu prima oară când văd un telefon. Ăsta-s eu la pușcărie și vreau să scap. Ăsta-s eu când mi-e sete și n-am ce bea. Beau de la ghiuvetă mai nou.
Ăsta eu când am ce mânca. Așa eram eu când eram eu mic și părinții îmi făceau toate poftele. Ăsta eu când am febră. Episodul ăsta cred că se numește Ăsta eu când. Ăsta eu speriindu-mă de castravete. Nu-mi plac castravete pe bune. Ăsta eu după ce am mers la sală. Ăsta eu la cumpărături. Ăsta eu când eram mic. Aveam 2,8 kg. Ăsta eu când vreau să beau milkshake. Ăsta eu când mor de cald. Da. Acum partea bună e că voi o să râdeți și eu o să mă sperii. Pentru că ne uităm la tipuri horror. Sper să nu vă bag în speriați. Ultima oară că m-am uitat eu la Momo, credeți-mă că am făcut pe mine. La ăsta nu mă uit. Nici la ăsta. Era unul la care m-am uitat cu vărul meu. Asta nu e adevărat. Nu mai găsesc nimic. Că nu mă uit nici la astea care să fac pe mine. No, bun. Să vedem ce faci pișplică de Radu.
Ăsta-s eu când invoc pe cineva. Ce credeți că la clipul horror nu scăpați de ăsta-s eu? Colegii ăștia de școală. Fac asta. Scuzați-mă că nu puteți auzi, doar că nu sunt pe la căci nu sunt pe modul de auzire și sunt doar pe cele de microfon. Uite-l cum face din ochi, a și pornit deja, mă! Doamne ferește! Hai că aici bag cu auzire după pauză. Sper, zici că mori! Încă o pauză că am o aplicație pentru bas. Am revenit. O să vă arăt și... O să vă arăt și aplicația când o să mai facem un clip cu muzicile mele preferate. Nu vreau să las acest emoji, uite așa. Uite la el. Bine că apare. Am Samsung A21s. Eu personalizez, mulțumesc. Du-te-n becșuc. De ce mă bați? Bine că eu. Faci pe tine. Nu mai mă bate că-ți dau și eu una. Stați-mă așa că mă duc la el să-l bat unde suntem aici. Ia-te la el. Vezi pe ăsta cum invocă. Radu. Du-te la baie. Uite că deja tremur. Da. Ghinion. Bă, dar ce știe ăsta să invoce? Aoleu.
s-a întâmplat, mă? Ce ai făcut, mă? Ce ai făcut, mă? Păi doar ai avut. Asta fac doar ca să vă amuz pe voi. Da, da. Hai să vedem. Abia aștepți. Mult ghinion să ai. Aoleu, să ia lumina, n-ai plătit curentul? N-a plătit curentul, aia. O luau cuțitul. Nu, așa bun, ce urmează? Uite-te în oglindă, bă. A, trecut, gata. Ai scăpat un pic pe tine, a? Nu știu ce a fost aia, nu știu. Nu sunt fratito. Și nici abonații mei nu sunt fratiso. Nu cred că nu sunt nici rudă, nici neam, nici sore. Închide-mă, fricosule, clipul. Mamă. Azi ai mormântat pe cineva azi? Îmi pare rău. Scrieți în comentarii că îmi pare rău. E în baie și nu vrea să facă treaba mică. Doamne, oamenii din ziua de azi. Bine, din ziua de azi, că e ăsta de acum 2 ani. Noapte bună, viserele, puricii să te mânce. Ai visat urât?
departe, bă, canalul. Bravo! Ești ca un Survivor România. Ești ăla TJ Miles. Că și ăla e vlogger. Tu ești ciudat. La fel și vă, dacă v-a plăcut. Ăsta nu a fost cine știe ce clip, dar a fost așa mai de revenire. O să mai fac altcândva. Short horror movie și dă 21 de minute. Pop, pop.